Reabilitarea infrastructurii rutiere este un pas important pentru un oraș modern. În acest moment, în Orșova, la inițiativa primarului Marius Stoica, în colaborare cu președintele Consiliului Județean Mehedinția, Ladin Georgescu, se realizează lucrări de asfaltare pe aproape toate străzile din municipiu. De această dată este vorba despre strada Ștefan cel Mare, din cartierul Nord. Infrastructura rutieră în Orșova era grav afectată, iar condițiile de trafic erau dezastruoase. În acest moment, primarul Marius Stoica depune toate eforturile pentru ca cetățenii din municipiu să se bucure de un nivel ridicat de trai. De această dată vorbim despre cartierul Nord al municipiului, strada Ștefan cel Mare. Vă rugăm, domnule primar, vedem că se continuă asfaltarea în municipiul Orșova. Da, suntem în cartierul Nord al municipiului Orșova, ne aflăm pe strada Ștefan cel Mare, stradă care a fost recent asfaltată. Observați și dumneavoastră, s-au făcut rigole noi pe această stradă, s-au făcut podețe noi tot pe această stradă, iar la momentul acesta, deși suntem în februarie, vremea de afară încă ne permite să pregătim terenul pentru asfaltat. Nu facem altceva la momentul acesta decât pregătim pentru asfaltare trotuarele străzii din Ștefan cel Mare, de pe strada Ștefan cel Mare. Fondurile pentru acest proiect au fost oferite pe timpul guvernării Partidului Social Democrat prin Programul Național de Dezvoltare Locală 2, datorită sprijinului oferit de președintele Consiliului Județean Mehedinția, Ladin Georgescu, dar și a deputatului PSD Mehedinția, Alin Chirilă, care în acea perioadă era secretar de stat în Ministerul Dezvoltării și a depus eforturi uriașe pentru a atrage cât mai multe investiții în județul nostru. Vă pot spune că în proporție de 95%, proiectul pe care l-am început acum câțiva ani, cel care viza refacerea rețelei de apă, asfaltarea străzilor, refacerea rigorelor și podețelor, se află cam 95% terminat. Tragem tare, dacă și vremea ne este favorabilă, tragem tare pentru terminarea acestui proiect, care a însemnat foarte, foarte, foarte mult pentru Orșova, pentru comunitatea orșoveană. Cetățenii acestei zone sunt încântați de faptul că se modernizează infrastructura rutieră în Orșova. Aceștia spun că era absolut necesar, întrucât gropile erau la ordinea zilei, iar condițiile de trafic erau deplorabile. În această zonă, atunci când ploua, toată apa se strângea în curțile cetățenilor. O părere foarte bună, să știți. Și de când este domnul primar, s-a făcut totul în orașul ăsta. Țevile de apă erau sparte. Dacă vă arăt în curte la mine cum venea apa, cum asta, acum este foarte bine. Și ne bucurăm pentru treaba asta și ar cam trebui tot să urmeze exemplu. Ce părere aveți dumneavoastră că se asfaltează strada? E un lucru foarte, foarte bun. Nu mă așteptam, dar uite că s-a realizat totuși. Să în curs de realizare. Am înțeles că atunci când ploua, toată apa se strângea în curțile oamenilor care locuiesc pe această stradă. Da. Acum e ca la oraș. Deci ca într-o comunitate europeană, să spun. Da. E, într-adevăr, așa e, că suntem în Europa acum. Trebuie să ne aliniem la o viață mai bună, mai ordonată. Modernizarea infrastructurii rutiere este un pas important pentru un oraș european. Municipiul Orșova este un șantier în lucru și asta datorită bunei colaborări dintre președintele Consiliului Județean Mehedinția, Ladin Georgescu, și a primarului Marius Stoica, totul în folosul locuitorilor din această zonă.